Bună! Bună! Acum că în sfârșit am terminat seria Far From Home, ne-am gândit să sărbătorim cumva și să facem ceva, o idee mai diferit, inedit pentru noi, și anume un vlog de acasă. Tibi vrea să răspundem la cele mai des primite întrebări de la apropiați și nu numai, legate de călătoria noastră. Dar mai întâi, partea mea preferată, statisticile. Ce s-a întâmplat de fapt? Am fost în 4 țări, da? Am fost în Indonezia, în Bali, am fost în Australia, în Fiji și în Noua Zeelandă. Pentru asta a trebuit să zburăm 44.000 de kilometri cu avionul, 88 de zile am fost plecați, aproape 3 luni, și acum, 3 ani mai târziu și peste 400 de ore de efort în a edita videourile, toate cele 26 de episoade sunt gata și e un link la playlist mai jos. Hai să începem cu prima întrebare, și anume cum am pus la cale, dar cum ne-am pregătit pentru întreaga excursie. Și primul lucru pe care l-am făcut au fost vizele. Înainte să intrăm în detalii, țineți cont că au trecut mai bine de 3 ani, așa că cel mai bine intrați pe site-ul MAE sau pe site-urile specializate ale diferitelor țări. Când am aplicat noi, pentru Indonezia a fost foarte simplu. Visa on arrival, de-a dreptul lejer. La Fiji, la fel a fost destul de ușor, un formular online, ușor de completat, fără probleme. Noua Zeelandă, iarăși, un formular online, destul de ușor de completat și viza pe telefon. Cel mai greu a fost în Australia. Ne-a luat cam 2 luni să obținem viza de turist. Pentru celelalte presupun că e și mai greu. Au trebuit să avem traduceri legalizate după multe chestii. Pe mine m-au și respins prima dată și multe mail-uri înainte și într-o parte și într-alta. Da, până la urmă am reușit. Mai departe, cum am ales itinerariul? Întotdeauna mi-am dorit să văd Australia și Noua Zeelandă și dat fiind că oricum trebuia să facem o escală în Bali, am zis că am putea să alocăm ceva timp să vizităm și insula asta, iar Fiji a fost o dorință de-a lui Tibi din copilărie. După ce am ales destinațiile, am căutat pe Instagram poze cu zone drăguțe sau cu atracții turistice și în rest s-a ocupat timp. Zboruri, cazări, rezervări, etc. Cam asta a fost ordinea. Cât din toate astea a fost planificat la sânge și cât a fost spontan? Păi, până în Noua Zeelandă, toate cazările au fost planificate dinainte, pentru că nu vreau să ratăm anumite activități sau anumite locuri și am vrut să alegem cazări cât mai din timp ca să putem avea prețuri cât mai mici. În Noua Zeelandă, în schimb, multe din activități au depins foarte mult de vreme. De exemplu, mersul pe ghețar. Da? Dacă ploua, elicopterul nu putea zbura. Așa că noi, practic, ne-am uitat la prognoza meteo și am ales cazările în alte zone până când a devenit vremea frumoasă la ghețar. A plouat dintr-o lună, din 3 săptămâni în insula de sud, a plouat 18 zile. Deci, practic, cam totul a fost pregătit dinainte, în afară de Noua Zeelandă, insula de sud. Care a fost cea mai plăcută surpriză din toată excursia asta? Pentru mine, clar, animalele. În principal în Australia, că acolo am văzut cele mai multe. Una e să le vezi la televizor, pe internet, și alta e să interacționezi cu ele, să le hrănești, să le mângâi. A fost super. Pentru mine a fost Perth, din vestul Australiei. Noi am ales să mergem acolo, în principiu, ca să vedem coaca, marsupialele alea mici și drăguțe, cu pui și mai mici și mai drăguți. Foarte drăguț. Dar totul de la A la Z m-a impresionat la Perth. Nu mă așteptam să fiu un oraș care să îmi placă, care să ne placă așa de mult. Pentru mine Perth, surpriza numărul 1. Dar care a fost cea mai mare dezamăgire din excursie? Pentru mine, Viti Levu, insula mare din Fiji. Pe lângă faptul că am prins o sărbătoare națională și un weekend, așa că activitățile au fost limitate pe perioada respectivă, oamenii pe stradă, fijienii, încercau să-ți vândă produsele lor foarte insistent, la suprapreț, și era o atmosferă neplăcută, de prăduială. Nici nu te simțeai foarte safe pe stradă. Pentru mine cea mai mare dezamăgire e că ajungi în Queenstown, în sudul Noii Zeelande, o zonă superbă cu lacuri înconjurate de munți. Nu am fost informat, nu m-am informat că are loc maratonul din Queenstown și am ratat ocazia să particip la el. Asta cred că e o ocazie unică în viață. Nu cred că aș fi câștigat, dar și ultimul, dacă ieșeam tot, ar fi fost mișto peisajul. Care a fost cel mai bun loc pentru a te muta?
Din tot ce am văzut în excursie, cred că Perth. Asta mi s-a părut orașul unde a fost o combinație reușită între atmosferă relaxată, zgârie nord, civilizație, aer curat pe jos și de asemenea erau peste tot nu ciori în copaci, ci papagali colorați în palmieri. Credeam că vom vedea asta în toate orașele din Australia, dar de fapt numai în Perth am văzut asta. De asemenea, e la o distanță rezonabilă ca și fus orar față de România, e la 5 ore distanță și... Coaca. Da, și la Coaca. Distanță de un ferry. Da, la jumătate de oră de Perth sunt Coaca. Nu știu, gastronomia, oportunitățile de muncă, totul mi s-a părut super la Perth. Și vreau cardiologi. Da, și căutau cardiologi, da. Care ți s-a părut cel mai reușit episod? Toate au fost frumoase, dar mie personal mi-a plăcut cel mai mult la Hobbiton și atunci o să votez cu episodul cu Hobbiton. Mi-a plăcut mult de tot atmosfera. Nu știu, te simțeai ca și cum ai fi în Middle Earth, în cărțile lui Tolkien. Chiar atmosfera și detaliu, atenția la detalii mi s-a părut deosebită. Mi-a plăcut foarte, foarte mult experiența respectivă, așa că ăsta e votul meu. Mie cel mai mult mi-a plăcut în Fiji și din Fiji cel mai mult mi-a plăcut în Taveuni. De când eram mic am vrut să ajung pe o insulă izolată în Pacific, iar ce am făcut acolo, mai ales la Vena Coastal Walk, a fost de un, nu știu, exotism, de mi se părea că ne aflăm chiar la capătul lumii. A fost cascadele la 3 în cascadă. În concluzie, episodul din Taveuni, atât locurile cât și cum am reușit să editez episodul, a fost preferatul meu din seria asta. Top 3 chestii care nu au fost prinse în filmări. Păi, ținând cont că am fost plecați 3 luni, am fost destul de norocoși cu sănătatea. Însă am avut un singur episod mai nefericit, am fost răcit din cele 4 zile pe care le-am petrecut în Sydney, am fost răcit vreo 3. Asta e motivul pentru care n-am apărut deloc în filmarea de acolo și mi-ar fi plăcut să fiu mai în formă un pic, să filmez mai mult, pentru că Sydney e mult mai mult decât ce am prins noi acolo în video. Ne-a fost greu să găsim un echilibru între ce filmăm și când suntem doar turiști. Cred că după vreo 2 săptămâni am decis să nu mai filmăm mâncarea și nici cazările neapărat, deși unele chiar erau deosebite și de mâncat, de multe ori am mâncat foarte bine. Mai o chestie, am vorbit foarte mult despre Perth la modul laudativ, însă nu prea am arătat cadre din Perth. De ce? Pentru că le-am pierdut sau le-am șters. Tot ce am filmat în Perth, în oraș, în afară de cazare, am pierdut și regret nespus asta. Am pierdut footage-ul din Perth. Regretăm că am dat banii pe excursia asta? Nu. Nu! Simplu. Următoarea întrebare. Poza preferată. Da, sunt câteva poze. Am avut de unde alege. Au fost câteva care mi-au plăcut foarte mult, dar cred că numărul 1, ținând cont că cel mai mult îmi plac pozele cu animale, a fost ziua în general pe care am petrecut-o la Kangaroo Island în Australia și mai ales poza cu wallaby-ul stând în ploaie și molfăind ceva, niște bobite pe care le-am dat. Aia îmi place cel mai mult cu wallaby în Australia. Pentru mine a fost Lake Matheson din Noua Zeelandă. Am văzut la mai mulți vânzători stradali poze cu respectivul lac și la un moment dat eu am vrut să cumpăr unul, iar Tibi a zis nu, că aia sigur e editată. Și l-am întrebat pe domnul care vindea pozele respective, tablourile, cum a fost editată poza, în ideea să-l pun și pe Tibi să facă una la fel, să nu dăm banii, o economie. Și mi-a spus că la lacul Matheson, dacă stai până seara la apus și nu e deloc vânt, nu trebuie să editezi nimic, pur și simplu lacul este o oglindă și se oglindesc munții exact ca în fotografie și nu era pe itinerariul nostru, dar l-am adăugat și n-am regretat deloc. Poate mai sunt și alte locuri în lumea asta unde să nu bată absolut deloc vântul și să se poată reflecta stelele ca într-o oglindă. Poate sunt și altele, dar noi pe ăsta l-am prins, așa că într-adevăr și poza de la Lake Matheson e top. Ultima întrebare, am mai face asta vreodată? Nu, pentru că nu m-ar lăsa inima să plec atâta timp fără prudenția. A fost o experiență care a fost efectivă făcută la timpul ei once in a lifetime pentru noi. Totuși, o lună cred că aș putea pleca. Iar mă de la capăt. Astea au fost întrebările și răspunsurile legate de Far From Home. Dacă mai aveți și altele, puteți să le lăsați în comentarii.
În continuare, pe canalul 9 to 5 Nomads urmează și alte videouri cu drumeții montane din România, plus câteva din Scoția, mai multe videouri din Islanda, trebuie să termin și seria aia, și am și o altă serie din Mauritius pe care încă n-am avut timp să o editez, dar e pe țeavă, urmează. Vă mulțumim că ne-ați urmărit până la final. Până data viitoare! La revedere! Ce face acolo, mai?